v-am găsit la al doilea episod al meu de al meu episod de pe canalul meu de YouTube și astăzi ne jucăm Reload. Ne jucăm tot timpul ăsta. Haideți să vă arăt și ce skin-uri am. O am așa pe Solid Snake ăsta, pe T60 Power, pe 60 Power Armor, Billy, Los Fruta, Mr. Beast 6000, Waster Magneto, Poseidon, cred că ăsta toată lumea are. Toată lumea. Dacă cineva nu are, e ciudat rău. Cum să nu ai pe Poseidon? Aventur Piri, Airi, Alton, Afrodita trebuie să o aibă, frate. La fel și pe Artemis, Midas, nu cred că toată lumea are, dar accendatul Midas, că Midas original nu are. Dar vom juca, cum să zic eu, să băgăm niște arme noi pe Reload, ăsta nu erau, uitați. SMG-ul ăsta, asta și arma asta e nouă. Ce vrei, bă? Trăgăna cineva. E bine că are două încărcări de asta, arma asta și e bună. Dar trebuie să încarci cât de bună. De ce nu mi-arată? Uite, asta arată, da. Ăla n-arată. Hackerman. Ok, unde să ne ducem noi? Mă duc la Lazy, dacă aveți în Paris. Cred că mă duc în Pleasant Park. Cred că Pleasant Park e aici. Nu. Little Ruieș. Ok. Nu. Uite, am făcut. Am găsit infantry rifle. Bun. Shotgun. Shotgun, te rog că mor. Mamă, la upărarea e tare. Uite! Nu! Cine a dat-o, bă? Dă-mi regia. Mai încercăm încă un meci. Bă, n-aveam ce să-i fac. N-aveam nimic bun. Și asta m-a urmărit tot. De ce ăștia împreună? Bate-te, mă, cu ăla. Mamă, ce bun era shotgun. Bă, ăsta are două shotgun-uri, e noob. Bravo ție. Ce fac? Deci cum... Bă, a bătut pe ăla cu Motherfish-ul. Motherfish. Uite, erau două și mie nu mi-a băgat un din ăla. Un player. Mă duc să fac timpul. Ăsta e al meu. Ha. Am ăsta. Bă! Stai, nu fugi. Alo? Bă, da. Da. I see. Stai că dau și eu. Bă! Ce are, mă, ăla cu noi? Bă! Da, te-am băgat pe amândoi în mașină. Stai, mă, da. Mulțumesc, acum în sfârșit am TV. Eu zic, frate, unde mergem? Bă, unde mergem? Să nu dați până la waypoint.
Să găsesc, da, hai că-l găsesc eu. Cred că ți-au sărit și se dura Title Tower. Are pe... Ce era? Era King... Era Red King? Nu era că... perfect, ok. Locuri mici, dar sunt bune. Avă pe bune dacă e Ranger, Shotgun, e bun de la distanță ăsta. Ce să fac dacă mă duc aici? Mult! O să dăm și niște de astea. Are un meu preferat. Dacă vine cineva aici, cred că sunt mort. Sau e mort. Cred că mai degrabă e. Ok. Bă, dar e bun asta. Nu o să zic că e bun. Mie îmi place. Doar pot să ajut de acum încolo. Doar dacă e epic. Unde sunt ciudat? O muzică, nu știu. O fi cineva aici? Acum să ajungă ei. Deja, dar nu preferat. Ardoirea. Prea norocos. Prea ghinionist. Prea norocos. Bă. Uite, mă. Aha, tu spai, da? Sparge. Am ratat. Dar am bătut. Stăm aici. Alo? Bă! Uite-mă așa, dar reload. Ce se numește reload? Că-ți dai reload. Mai dăm unul. Și luăm ăsta. Stați aici blocat. Camera asta pentru mine. Ok, hai să încărcăm și asta. Dar ce fac eu cu atâtea bandaje? Hai să-mi plec pe aici. De mi are King-ul ăla. Unde ești? Bă! Bă, dar toți sunt de formă, ăștia au făcut din... Uite, ăsta bun. Șmecher. Am inventat prea bun mie. Exceptând ăsta, dacă aș... Din ăsta epic ar fi perfect. Promet chiturile. Păi șmecheră rocația asta șobișales. Uite grappler. De ce n-am schimbat? Cine zicea că o să am... Eu care zicea că o să am prea puțin lemn. N-am prea mult. Aproape fac 500. Oh, ăsta e bun, Twin Mag SMG. Dar folosesc că... Nu știu care mai bun. Sigur, scrieți voi în comentarii. De ce era mai strălucitor? Nu știu dacă plec. De ce era mai strălucitor ăla decât altul? Că eu știu să fac victorii royale. Uite, ăsta nu e atât de strălucitor ca celălalt. Și dă la fel ruturi. Și mi se părea că se deschidea mai greu. Dar nu știu. Uite. Uite, ăsta era fel. Uite cât de repede se deschide la față de celălalt. Da, ciudată treaba.
Astea nu sunt atât de strălucitoare ca un bug. Hai că luăm pe ăsta. Că și ăsta îmi place. Ce? Da. Fiu unul strălucitor, e mai auriu așa, nu știu cum să zic. Uite un drop, mă duc să-l iau. Nu, sunt player. Nu mă, ce-a picat? Ce a picat? Ok. Bă, șobolanii din Craiov. Ce-am dat? Ce-am dat la băiat? Ah! Hai mă, că ăștia vin după mine. Aduc și o schimb. Nu! Nu! Robușar. Păi bine, Pablo și celor, cam acesta a fost și episodul nostru de astăzi. Eu sper că v-a plăcut. Dacă nu v-a plăcut, pa!